la cea mai dulce sărbătoare. Astăzi sărbătorim ce? Tortul de ciocolată, iar voi cu siguranță mă veți ajuta să-mi spuneți câți ani împlinim noi astăzi? 10 ani. Pentru noi înseamnă 10 ani de prietenii dragi, 10 ani de prieteni prețioși și 10 ani de momente frumoase, 10 ani de proiecte și, bineînțeles, sute de torturi dăruite. Dar, exact așa cum încep poveștile pe care voi le iubiți, exact așa începe și povestea tortului de ciocolată. Cu a fost odată ca niciodată. A fost odată ca niciodată o zână și un tort de ciocolată. Emisiunea pentru copii Tortul de Ciocolată, Zao Planet și Mix Media Group vă pregătește astăzi o sărbătoare pe cinste. Astăzi avem mii de premii pentru voi, diplome pentru toți copiii, surprize la finalul evenimentului și de asemenea multe momente speciale alături de oamenii dragi invitați astăzi lângă noi. Vă mulțumim că sunteți prezenți astăzi și vom începe momentul nostru cu ceva special. Avem o invitată specială. O voi ruga pe Ioana Ruxanda să vină alături de mine. Ioana Ruxanda. Ioana Ruxanda, care a crescut între timp. Să ne aducem aminte, Ioana Ruxanda, ai participat la emisiune prima oară, aveai câți ani? Cred că 8-9 ani. Cred că 8-9 ani. Nu întâmplător ne dorim să deschidem acest eveniment cu Ioana Ruxanda. Mai devreme au auzit toți cei prezenți aici o anumită melodie. Despre ce melodie este vorba? Ei bine, emisiunea pe care ți-ai făcut intrarea, Zâna Adriana, este imnul acestei emisiuni pe care eu l-am interpretat și doresc să spun că sunt foarte onorată pentru că ai avut încredere în mine și m-ai lăsat pe mine să interpretez acest imn al emisiunii. Și totodată vreau să te felicit pentru toată munca depusă cu această emisiune, pentru că ai făcut o muncă minunată și copiii, haideți să aplaudăm pe Zâna Adriana! Și îți doresc, pentru că acum suntem la 10-a aniversare, să ai și mai multe aniversări, la fel de frumoase. Mulțumesc frumos, Ioana Ruxanda, mulțumesc pentru cuvintele tale. Mi-aș dori de asemenea să-i prezint pe copiii care sunt alături de mine pe scenă. Ați văzut, ei au dat viață anumitor personaje din desenele animate sau din poveștile voastre preferate. Ei sunt copiii de la clasa 1A, Școala Gimnazială numărul 5 Brașov. Să-i aplaudăm. Le mulțumesc părinților de la clasa 1A că sunt astăzi prezenți aici cu copiii. Multe surprize are Tortul de Ciocolată și Zâna Adriana și, evident, Zao Planet la acest ceas aniversar. Ce ne-ai pregătit, Ioana? Astăzi vă voi interpreta o piesă numită Vis Albastru și sper să cântați și să dansați alături de mine. Mult succes! Vreau să te fii